ținut magic, plin de legende, Bucovina a fost plămădită într-un relief plin de măreție și solemnitate, ce se desfășoară ca un imens amfiteatru natural, coborându-și treptele de la apus către răsărit. O adevărată Elveție românească, țara de sus, așa cum o numea Ștefan cel Mare, a căpătat denumirea de Bucovina, țara fagilor, abia în anul 1775, când a devenit parte a Imperiului Austro-Habsburgic. Cu o istorie zbuciumată, Bucovina de astăzi este cunoscută pentru mănăstirile construite de foști domnitori și boieri moldoveni: Mușatini, Alexandru cel Bun, Ștefan cel Mare, Petru Rareș, Ștefan Tomșa, Alexandru Lăpușneanu sau familia Movileștilor. Fiecare mănăstire are culoarea sa specifică: Voroneț albastru, Humor roșu, Sucevița verde, Moldovița galben și Arbore o combinație de culori. În anii când Michelangelo aprecia că frescele sunt cele mai dificile și mai îndrăznețe picturi, zugravii moldoveni au creat opere comparabile cu marile capodopere europene. Mai mult, frescele lor ascund taine care nici astăzi, după mai bine de 500 de ani, nu au fost descifrate. Voronețul, capela Sixtină a estului Europei, se descoperă treptat vizitatorului. De aceea am apelat la cel mai specializat ghid, maica stareță Stavrofora, care de 19 ani păzește comoara lui Ștefan cel Mare și Sfânt. Mănăstirea Voroneț este ctitoria domnitorului Ștefan cel Mare și Sfânt. Este adusă mulțumire lui Dumnezeu pentru că dintr-o înfrângere la războieni, la Valea Albă, s-a concretizat până la sfârșit într-o biruință, căci așa cum îi spusese Sfântul Daniil Sihastru, duhovnicul său, căci păgânul nu va pleca din țară cu nimic, ci totul va recupera. În fiecare an sunt sărbătorite costumele, dansurile și cântecele populare, atât din zonă cât și din întreaga țară. De departe, cel mai migălos meșteșug, dar și cel mai spectaculos, este încondeiatul ouălelor de Paște. În localitatea Fundul Moldovei, în ziua de Bunăvestire, pe lângă un renumit festival de muzică religioasă corală, se desfășoară și o paradă a portului popular, expoziții gastronomice, dar și demonstrații de încondeiat ouă. Împistritul ouălelor este un obicei practicat în zona Bucovinei. În săptămâna mare, începând cu ziua de marți până vineri, pe lângă simpla vopsire, se practică fie încondeierea cu pensula, fie împistritul, folosindu-se ceac. În zona Bucovinei, tradițiile supraviețuiesc cu greu schimbărilor, însă există oameni care duc mai departe meșteșugul împistritului și care își învață cu drag și cu răbdare copiii tainele încondeierii ouălelor. La doar câțiva kilometri de mănăstirea Hurezi se află localitatea Horezu, atestată documentar într-un Hristov aparținând domnitorului Vlad Călugărul din anul 1487. Denumirea actuală provine de la numele de ciuhurez, pasărea asemănătoare bufniței care populează pădurile din jur. Orașul Horezu este cunoscut ca centru etnografic și ca un vechi centru de ceramică populară, iar olăritul continuă și acum să reprezinte emblema locului. Ceramica de Horezu, punctul forte de atracție al zonei, este realizată numai la roata tradițională, cu obiecte de finisat tradiționale. Arderea obiectelor este realizată în cuptoare, pe lemne prin metoda oxidării, rezultând în acest fel obiecte ceramice cu o nuanță pământie. Majoritatea obiectelor sunt decorate în modele delicate și totuși puternic geometrice sau vegetale, pictate cu măiestrie de soțiile maestrilor olari care folosesc culori 100% naturale și obiecte de decorat de genul cornului de bou sau a penei de gâscă. Farfuriile, ulcioarele, oalele sau obiectele de decorațiuni afișează culori specifice: alb, maro, verde, gri, toate cu modele specifice. Cel mai popular motiv din regiune, pe lângă pești, cercuri, spilare, stele, cozi de cocos sau spice de grâu, este cocoșul de Horezu. Cocoșul de Horezu este unul dintre cele mai cunoscute branduri locale românești. Numele său este pe mai toate vasele de ceramică din buticurile de pe marginea drumului de la intrarea în localitate. Impunerea la nivel național a emblemei care definește olăritul local i-a conferit organizarea primei ediții a Târgului de Ceramică Cocoșul de Hurez, în vara anului 1971. Locul de origine a brandului Cocoșul de Hurez se află de fapt în satul Olari, la 4 km distanță de oraș.
Drumul spre Sibiu pe Valea Oltului este o adevărată ferie. Cei 90 de kilometri dintre Râmnicu Vâlcea și fosta capitală culturală europeană sunt o adevărată încântare. De o parte Oltul, de cealaltă parte pereții de stâncă ai munților. Șoseaua șerpuiește prin peisajul care îți taie respirația. Aici un colț de stâncă, mai încolo un povârniș care se topește brusc într-un imaș idilic. Coloane întregi de tiruri ne amintesc că pe Valea Oltului trece unul dintre cele mai vechi drumuri comerciale care leagă Ardealul de țara românească. Câțiva nori răzleți aruncați în înalturi de o mână nevăzută aduc infinitatea cerului mai aproape de noi muritorii, iar florile de câmp care ne însoțesc tot drumul îmbină armonios cerul cu pământul. Oamenii au contribuit și ei la desăvârșirea naturii, împânând pășunile cu garduri sau ridicând cușmile căpițelor de fân la nivel de artă. Aici colo câte o biserică își ridică semeață turlele albe deasupra vegetației, parcă pentru a opri din adins călătorul la popas și rugăciune. Apropierea de Sibiu este marcată de o liniștire a peisajului, pășuni întinse, pajiști înflorite și apoi brusc intrarea în oraș. Municipiul Sibiu este unul dintre cele mai importante și înfloritoare orașe din Transilvania, fiind unul dintre principalele centre ale coloniștilor sași stabiliți în zonă. În ultimii ani a cunoscut o renaștere economică și culturală semnificativă, fiind unul dintre orașele cu cel mai mare nivel de investiții străine din România. Poate și pentru faptul că în anul 2007 Sibiul a fost capitala culturală europeană, împreună cu Luxemburg. Așa se face că Sibiul și împrejurimile sunt una dintre cele mai vizitate zone din România. Centrul istoric al orașului este unul dintre cele mai bine păstrate locații istorice din țară. Multe dintre zidurile și sistemele de fortificații sunt menținute și astăzi într-o stare foarte bună. Străzile sunt animate atât de turiști cât mai ales de localnici. Cu sau fără treabă, oamenii se plimbă prin centrul Sibiului pe străduțele înguste încărcate de istorie ca într-un perpetu pelerinaj. Cine a fost în Sibiu, cu siguranță se va întoarce iar și iar. Centrul istoric al Sibiului este alcătuit din 3 piețe celebre, Piața Mare, Piața Mică și Piața Huet, care sunt înconjurate de centuri de fortificații. Piața Mare sau Ringul cel Mare era un loc de întâlnire și sărbări. Clădirile ce o înconjoară au arcade mari la porți și acoperișuri înalte. Cele mai reprezentative edificii ale acestei pieți sunt Turnul Sfatului, reconstruit în anul 1588, care face legătura între Piața Mare și Piața Mică. Deasupra contraforturilor de la fațada dinspre Piața Mare străjuiesc 2 lei din piatră, urme ale stilului romanic. Turnul a fost renovat în anul 1824 și i s-a dat aspectul de astăzi. Aici se află Muzeul Civilizației Populare Astra. Este un adevărat muzeu al satelor românești, Muzeul Satului, cum este cunoscut de localnici. Străbătut de 10 km de alei de-a lungul cărora se găsesc peste 300 de clădiri, spațiul muzeului este un loc plăcut pentru a petrece timpul la sfârșit de săptămână.
Cele peste 35.000 de obiecte ajută la ilustrarea tuturor domeniilor de activitate specifice satului, precum agricultura, creșterea animalelor, apicultura, pescuitul și vânatul. Sunt mori de mână, mori plutitoare, mori de vânt și de apă sau cu tracțiune animală și chiar instalații pentru prelucrarea materiilor prime.